Chiar e mișto. Și cu soarele ăsta îmi place. Da? Bine așa, da. Super. Tăiem și mai verificăm o dată. Da. Super. Bun. Da. Da. Ready? Așa? Pișcă puțin, nu te sperii, da? Glumesc. 3, 2, 1. Ștergem negreala cu acest fix cu fibră. Și acum trebuie unite, nu? Exact, da. Așa. Închidem foarte bine anoul. Să miști puțin mâna să vezi cum e. Mișto rău. Îmi place rău. Nu? Da. Fai modelul. Perfect. Cum e? Bombă. Chiar îmi place rău. Și chiar îmi doream una așa cu inel.